Salutare, salutare! Facem un filmuleț de la Căsuța din Pădure. Am ajuns aici cu soția, cu fetița și cu fiul meu. Să facem câte un filmuleț la fiecare locușor, așa unde putem ajunge anul ăsta. Și o să punem. Acum am ajuns la băieți, la Căsuța din Pădure. Puteți veni să vizitați, foarte frumos, foarte liniștitor și foarte cum vreți voi. Băieții au cam înaintat aici cu treburile, au făcut și una și alta. Ia uitați. Asta e o zonă pentru un foc de tabără. Ia uitați și mișto. Venim aici cu un grup de prieteni. Facem un foc de tabără frumos. Da. Ce să zic, mișto, mișto, îmi place mult. Am mai fost la băieți aici.